Anul 2019 se apropie cu pași repezi de final. Un an extrem de ciudat dacă ne gândim la ce titluri s-au tot perindat prin sistemele noastre. Unele bune, altele, în pofida faptului că au fost mega-ultra ridicate în slăvi înaintea lansării, s-au dovedit a fi, cum să le spunem să nu deranjăm foarte multă lume, dezastruoase. Din toate punctele de vedere, iar aici vorbim de titluri tip AAA sau continuări ale unor jocuri dragi nouă. În toată această nebunie am avut parte și de surprize plăcute, unele titluri chiar neașteptate. Am încercat și credem că ne-a ieșit să încropim un top 10 al celor mai bune jocuri de pe PC lansate în 2019. Apex Legends. Un titlu ce a apărut de nicăieri. Toți gamerii se așteptau la o continuare a seriei Titanfall și s-au trezit cu un Battle Royale. Dar un Battle Royale ce urma să fie îndrăgit și în foarte scurt timp asaltat de jucători ce nu au contenit să-l ridice în slăvi ca fiind unul din cele mai ok Battle Royale disponibile pe piață. A luat tot ce era mai bun din acest gen și a fost transpus într-un titlu extrem de rapid, unde munca în echipă contează, iar timpii de joc sunt extrem de mici, făcându-te să treci rapid la următorul meci. În prezent avem disponibil 11 eroi, fiecare cu abilitățile sale și un potențial de dezvoltare al jocului infinit de mare. Mi-aș dori ca modul solo, pe care l-am văzut în urmă cu ceva timp, să fie permanent în Apex Legends. Și matchmaking-ul să fie un pic mai echilibrat, iar cei ce apelează la tehnici dubioase, cheaterii, să primească din partea developerilor cel mai frumos cadou, fără drept de apel, ban permanent. Call of Duty Modern Warfare. Franciza Call of Duty a suferit în ultimii câțiva ani o criză de identitate, dacă îi pot spune așa. Am fost trimiși în viitor, în spațiu, mai concret spus, după care întorși în al doilea război mondial. Sincer, acel vibe de Modern Warfare se cam pierduse. Modern Warfare din 2019 a schimbat într-un mod extrem de pozitiv toată această buimăceală. Story-ul este unul foarte bun, chiar dacă nu are niciun fel de legătură cu evenimentele actuale și a deranjat pe foarte multă lume. Multiplayerul este unul ce subsemnatul lui a plăcut foarte mult, chiar dacă nu sunt un fan înrăit al acestui mod. Dar principala cauza al acestor îmbunătățiri, cu ghilimele de rigoare, este utilizarea din partea producătorului Infinity Ward a unui nou engine. Engine ce i-a permis să schimbe mecanica jocului. Armele se simt cât se poate de real, iar implementarea Ray Tracing, mai ales în Story Mode, aduce o notă în plus la capitolul realism. Pentru 2019 este un joc aproape foarte bun, nu perfect. Control. Oh la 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 la, jocul ăsta mi-a pus creierii pe bigudiuri. Mecanica jocului, grafica susținută de ray tracing și nu în ultimul rând ideea de bază sunt foarte ok, dar nu poți să joci 10 până la 12 ore fără să te lovești de glitch-uri, lucru ce poate fi la un moment dat extrem de enervant. L-am adăugat în acest top prin simplu fapt că mi-a plăcut că cei de la Remedy au venit cu ceva nou și sunt mai mult decât convins că orice fan Remedy sau iubitor de supranatural va aprecia acest joc. Pe de altă parte, nu pot să închei fără să adaug că mi-ar fi plăcut ca inamicii să fie un pic mai diversificați, adică nu aceleași siluete over and over and over and over and over again. Devil May Cry 5. Măi, oameni buni, jocul ăsta a primit niște note surprinzător de bune, chiar dacă au fost date de critici sau, hai să le spunem, publicații, sau cele date de jucători, ca voi sau ca mine. Surprinzător de bun. Povestea este bine scrisă, iar tu nu trebuie să faci altceva decât să te iei la trântă cu demonii apăruți în urma invaziei puse la cale de către șeful lor. Olala, regele Urizen, sau cum naiba s-o pronunța el. Vi, Dante, Nero, Virgil și noua adiție Nico te vor purta într-o aventură pe care nu o vei uita prea curând. Sistemul de combat este excelent, grafica bună spre foarte bună grație noului engine, RE Engine, ce mai încolo și încoace, un joc demn de 2019 și pe care trebuie neapărat să-l încercați.
Division 2. Cei de la Ubisoft se așteptau ca Division 2 să aibă un real succes în rândul celor ce au jucat prima parte. În ziua lansării însă, gamerii au descoperit mici probleme în ceea ce privește gadget cooldown, bug pe care foarte mulți dintre noi, cei ce au avut acces la beta, nu l-au depistat / perceput. După aproximativ 48 de ore, problema a fost rezolvată și te puteai bucura de tot ceea ce însemna Division 2. Povestea în sine este una mediocră, dar este salvată de grafica de dreptul genială oferită de engine-ul Snowdrop. Mecanicile din joc sunt foarte bune, armele se aud și se simt cum trebuie, iar inamicii, ei bine, pe alocuri sunt extrem de grei, sau hai să le spunem, obraznici. Sunt cum ar trebui să fie pentru un astfel de joc, nu din aia besmetici care să se învârtă de jur împrejurul tău sau să stai în fața lor și să te ignore. E bine, per ansamblu este un joc ok, iar dacă aveți ocazia să-l încercați, just do it. Și dacă tot o faceți, vizitați și Dark Zone. PvP, place. Mai ok decât în prima parte. Sau nu am jucat eu destul atunci? Metro Exodus. Exodus este mult mai ambițios din punct de vedere structural decât precedentele jocuri din seria Metro, adică s-a renunțat la liniaritatea oferită de misiunile și aventurile post-apocaliptice ce se petreceau în tuneluri. Mai țineți minte? De data aceasta, personajul nostru principal, Artyom, nu va mai duce o luptă continuă în tuneluri cu naziști și monștri. Acțiunea din Metro Exodus se petrece la suprafață, printre rămășițele unei lumi despre care ei credeau că nu mai există. În fine, ideea este că acum avem zone pe care le putem explora după bunul plac, iar în funcție de questurile pe care le primești și modul în care joci, indiferent cât de open world ar părea, tot duce spre liniaritate. Du-te în punctul A, în B, în C și întoarce-te la A. O bună parte din timp acest A, pe care l-am menționat un pic mai devreme, este trenul blocat într-o zonă nebună plină de monștri. Metro Exodus este superb din punct de vedere grafic, mecanicile din joc sunt bune, povestea e bună. Mi-ar fi plăcut totuși ca Artyom să fie un pic mai vesel, mai interactiv, adică toată lumea se bucură când îl vede, iar el pare să fie un robot trimis din viitor fără sentimente și alte cele. Mortal Kombat 11. Mortal Kombat este în continuare titlul ce guvernează fără doar și poate genul fighting. Au încercat și alții să se bată, sau mai bine zis, să se ridice la nivelul lui NetherRealm Studios, dar nu prea le-a ieșit, n-ai cum. Nu te poți spune cu Raiden, Scorpion, Sub-Zero, Ermac, mecanica jocului, muzica, story-ul, chiar dacă acesta este extrem de scurt, sau X-Ray-ul regândit de când cu MK10. Ce aduce nou? User interface regândit, attack și defense meter și parcă este un pic mai sombru, sau mi se pare numai mie. Attack și defense meters au schimbat în totalitate ceea ce înseamnă gameplay. Defense meter le permite jucătorilor să execute eschive. Nici nu știu cum să le spun exact, că de, e ciudată traducerea în ceea ce privește escapes. În timp ce attack meter poate aduce un surplus de damage sau chiar lovituri în plus. În cazul în care ai prins ideea și începi să ai grijă de aceste două caracteristici, atunci o să ai un avantaj în partidele online sau chiar local multiplayer. Povestea, pentru că avem și așa ceva în MK11, este scurtă și, nu știu, plictisitoare în adevăratul sens al cuvântului. La scurt timp de la lansare s-a anunțat și primul Fighter Pack. Așadar, acum îi avem in-game pe Shang Tsung, Nightwolf, Terminator, T-800, Sindel și urmează în scurt timp Joker și Spawn. Pe acesta din urmă trebuie să-l iau neapărat, trebuie! Resident Evil 2. Nu am să vă fac capul mare cu explicații de gen cât de mult mi-a plăcut mie Resident Evil 2 în 1998. Nu am să fac asta. Jocul s-a lansat în ianuarie și sincer îmi spuneam, nu vreau să stric imaginea Resident Evil 2 pe care o aveam în cap. Remake-urile în genere au tendința să strice variantele originale. Nu este o afirmație 100% adevărată, dar este adevărată. La o lună diferență am ajuns la Katowice, iar la standul Acer ce să vezi? Resident Evil 2 Remake. Hai să-l încercăm, zic.
Două ore mai târziu, nu reușeam să mă dezlipesc de sistem. Am ajuns acasă, am luat de la zero tot ceea ce înseamnă acțiune, iar la sfârșit am fost wow! S-au păstrat o grămadă din elementele originale la care s-au adăugat unghiuri largi date de camera in-game. Această schimbare a dat jucătorilor un control mult mai bun, dar pe de altă parte strica un pic din experiența dată de varianta originală. Nu mă înțelegeți greșit, este un joc speriecios. În continuare, sânge, monștri în staff, dar acele unghiuri largi oferite de cameră nu mai accentuează sentimentul ăla nebun de anxietate oferit de varianta originală. Star Wars Jedi Fallen Order. Cal. Păi măi Cal, cum ai rămas măi nene ultimul Jedi? Bine, nu ultimul, că afli în scurt timp că mai e un Jedi ca tine, dar care și-a cam pierdut puterile. Cum adică? E ca și cum ai zice că nu există și Napoca. Adică poți să le dai înapoi când te-ai săturat de ele sau când te faci rău? Un pic cam dubios, dar... Per ansamblu, Star Wars Jedi Fallen Order, prin poveste urmează să te țină lipit de monitor în dorința de a termina jocul, chiar dacă nu ești un fan înrăit al universului Star Wars. Grafica este una foarte ok, muzica tipică universului Star Wars, puzzle-uri, unele mai grele, altele incredibil de ușoare, iar mișcările in-game și mecanica în sine sunt solide în adevăratul înțeles al cuvântului. Merită să-l achiziționezi doar pentru story, pentru că da, Jedi Fallen Order nu are conținut multiplayer. Cam da, dacă ești fan Star Wars. În cazul în care nu ești, dar tot ai vrea să-l încerci, Origin Premier este varianta mai ieftină, adică 14,99€ abonament lunar pentru varianta full a jocului, plus că mai ai acces și la alte titluri, FIFA, NFS, etc. The Outer Worlds. Este jocul pe care subsemnatul a parcurs aproape 60%. E lung, e prea lung. Mai ales dacă ești un împătimit al dialogurilor și a ascultat tot ceea ce zic caracterele. E bun, să ne fie clar asta, e bun, bun. Dar la un moment dat ți se cam ia de acele discuții interminabile și vrei să te duci cu capul înainte și să împuști tot ceea ce prinzi în cale. Dar pierzi la capitolul poveste. Am văzut cum developerii se uitau la un speedrun, jocul terminat în 13 minute, fiind surprinși că în anumite zone se putea trece fără a vorbi cu un NPC ce deținea cheia cu ghilimele de rigoare pentru a termina un quest sau pentru a trece mai departe. Grafica este ok, personajele și dialogurile sunt ok, muzica in-game la fel, dar îl recomand dacă nu mai ai ce să joci și vrei să pierzi câteva ore bune în The Outer Worlds, 15 ore și tot joc, go for it. Merită 60€? Mai degrabă 40 sau hai să mai pulsăm un pic, 45 maximum. Trin 4 The Nightmare Prince. Acesta este probabil cel mai relaxant joc din tot acest top, ce pare că se petrece într-un bazm, atât prin dialoguri, muzică, grafică, cât și premisă. Cele trei personaje principale cu care fanii seriei sunt deja familiarizați, Amadeus, Pontius și Zoya, trebuie să salveze situația și de această dată, iar situația poartă numele de Prințul Selius. Fiecare personaj are propriile abilități, având un mag, un arcaș și un cavaler. Pentru a trece de minunatele puzzle-uri este nevoie de muncă în echipă, coordonare și destul de multă răbdare, mai ales în bătăliile cu boșii. Deși se poate juca single player, vă recomand să mai găsiți încă doi prieteni, pentru ca fiecare să intre în pielea unui personaj, atât local cât și online. O să vedeți că se schimbă total dinamica jocului. Iar acum, la mențiuni. O să punctăm foarte scurt ce ne-a plăcut și ce nu ne-a plăcut. FIFA 20. Plusuri. Ne-a plăcut modul Street Football, așa numitul Volta, și în sfârșit campionatul României după atâția ani de zile. Minusuri. FIFA 20 nu aduce nimic special față de varianta lansată anul trecut.
Need for Speed Heat, plus cursele de noapte, AI când vorbim de poliție, mamă, pe locuri sunt extrem de grei, dificil, competitivi. A, și faptul că nu îți mai faci upgrade prin intermediul cardurilor. Mai țineți minte? În Payback, hă? Minusuri, mai puține mașini decât în Payback, povestea extrem de plictisitoare, iar cursele de zi foarte ușoare. Sekiro, Shadows Die Twice. Plus, un combat extrem de bine pus la punct, grafică genială, muzica specifică genului, poveste, este discutabil acest aspect. Minusuri, în varianta inițială jocul a fost extrem de dificil. Pop-up-urile gen tutorial ce nu pot fi dezactivate sub nicio formă, și faptul că trebuie să te uiți în cufere pentru a vedea ce iteme sunt acolo. Nu era mai simplu dacă le luai pe toate și aruncai ce nu ai nevoie? Red Dead Redemption 2. Plus, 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 plus. Un joc de excepție ce merită toată atenția gamerilor. Indiferent de problemele avute în ziua lansării cu minunatul Rockstar Launcher. Minusuri? Nu există, nu există așa ceva. Este o capodoperă în adevăratul înțeles al cuvântului. Grafică superbă, poveste excelent de bine scrisă, muzică foarte bine aleasă, gameplay-ul genial. Da, știm, jocul s-a lansat în 2018, dar acum îl avem și pe PC. În cazul în care am omis, un titlu a apărut în 2019 pe PC și vouă v-a plăcut extrem de mult, vă rugăm lăsați un comentariu în secțiunea dedicată. Până data viitoare, dacă v-a plăcut acest episod, butonul like ne arată că apreciați munca pe care o depunem noi aici. Dacă nu v-a plăcut, ignorați butonul de lângă. Iar dacă sunteți în trecere pe aici pe minunatul nostru canal Pisigaraș TV și vă place conținutul pe care îl oferim, nu ezitați să apăsați butonul acela mare pe care scrie subscribe sau abonează-te. Și nu uitați de clopoțel. El vă notifică de fiecare dată când postăm un clip nou sau când intrăm în live.